2001 debuta Festivalul Național al Tradițiilor Populare, încercând și reușind până în ziua de astăzi să facem o călătorie de descoperire, de identificare și de prezentare a ceea ce noi numim tezaure umane vii și a tuturor meșteșugurilor și a artelor reprezentative pentru întreaga țară. Festivalul Național al Tradițiilor a pornit de la ideea participării României la Smithsonian Folklife Festival în 1999, an în care Muzeul Astra a fost gazda repetiției generale. S-a optat pentru Muzeul Astra pentru ca cei care vor reprezenta România la Washington să se cunoască și să se facă și selecția valorilor în acel moment, se ajunsese la un anumit stadiu de selecție a meșterilor și a interpreților de folclor care trebuiau și urmau să reprezinte România la Washington și repetiția generală a avut loc în Muzeul Astra. Pornind de la această experiență, în 2001 a debutat festivalul. Invitați la festival în acel an, fiind județele Gorj, Vâlcea și Vrancea și Sibiu, bineînțeles, ca și județ gazdă. În fiecare an au fost invitate alte trei județe din țară, pe principiul reprezentativității zonelor istorice, făcând o împărțire pe țara românească, Transilvania și Moldova. Și am ajuns în acest an să trecem și să aducem în Muzeul Astra toate județele din țară pentru a-și prezenta valorile culturii populare pe care le-am avut și pe care în unele cazuri chiar le-am identificat cu această ocazie. A fost o experiență deosebită pentru muzeu și mâine, în cadrul unei întâlniri cu directorii Centrului Județene pentru Conservarea și Promovarea Culturii Tradiționale din țară, care au răspuns invitației noastre, vom împărtăși fiecare din experiența organizării unui astfel de festival, pentru că el, după cum știți din anii trecuți, este ușor atipic și a avut din 2001 și până astăzi și a experimentat, neapărat a avut, a experimentat diverse forme de organizare și mai ales de prezentare, ajungând într-o stilizare și într-o reprezentare care nouă și actanților mi s-a părut cea mai bună pentru a fi cunoscuți. Va urma o nouă etapă, vom învăța din acest tip de organizare și noi și centrele județene și de aici înainte formulele de organizare ale festivalului se vor regăsi în manifestarea pe care ați întâlnit-o în acest an în Muzeul Astra, Astra Multicultural.